Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Dacă mai țineți minte, într-un video mai vechi făcusem un cablaj de test pentru a verifica câteva integrate LM3915. Astăzi voi face un alt cablaj, tot de test, doar că de data aceasta pentru a verifica câteva integrate KA2284. În cazul acesta o să îl fac în varianta stereo, deci o să fie mai interesant, sper eu. Bineînțeles, pentru a-mi fi mai ușor, am desenat schema și proiectat PCB-ul în programul EasyEDA pentru a-mi folosi ca referință. Din câte se vede, am notat unde să dau găurile, așa că haideți să trecem la treabă. Să dăm găurile. Găurile au fost date. Să desfacem acest scoci din hârtie. Am notat cu markerul traseele electrice, iar acum să înlăturăm cupru dintre traseele respective. Să curățăm puțin cu alcool izopropilic. Mai departe, să lipim componentele. Voi începe cu rezistoarele. Am două jumpere să pun, unul aici, iar celălalt în dreapta. Pentru acele integrate am improvizat câte un socket, practic am folosit un socket DIP 18, am tăiat pe jumătate. Gata, au fost puse. Să punem LED-urile. În centru avem anodul, plusul, anod, în lateral catodul. Terminalul mai lung reprezintă anodul, plusul. De jos, scuze. Hai să lipesc un singur terminal și așezat pe poziție bine. Hai că nu am strâns din nou ăsta cum trebuie. Să punem semireglabilele. Condensatoarele electrolitice. Mai avem conectorii bloc. O să pun unul roșu în centru pentru alimentarea kitului. Și pe intrarea de semnal voi pune niște conectori bloc verzi. Hai să curățăm cu alcool izopropilic, deși nu deranjează cu nimic acel flux.
Să introducem integratele. Primul, terminalul 1 de aici, 1 și în partea asta de aici. Așa am proiectat eu cablajul. Componentele au fost lipite pe acest cablaj. Am atașat deja și niște conductoare pe alimentare și pe intrările audio. Masa este comună, de asta am atașat doar un singur conductor aici. Se pare că făcusem și o greșeală. Înlăturasem cuprul acolo unde nu era nevoie, în zona asta și în zona asta. Dar am rezolvat. Cam așa arată. Nu sunt LED-urile în drept, dar e acceptabil. Iar aceste integrate se introduc mult mai ușor acum. Dar oricum strâng suficient. Când introducem în socket, strâng suficient cât să facă contact electric. Că altfel nu aș fi putut să testez și celelalte integrate. Înainte de a testa cu generatorul de semnal, o să dăm play la câteva melodii pe repede înainte. Am ales unele din librăria YouTube-ului care să emite cât de cât efectul stereo. Să începem. Am alimentat modulul de față la 12V, iar acum să testăm aceste integrate cu generatorul de semnal la 1 kHz, semnal sinusoidal. Deocamdată nu se aprind LED-urile pentru că semnalul pe intrare e foarte mic. Să mărim semnalul pe canalul stâng și ar trebui să se aprindă LED-urile. Primul LED, al doilea, al treilea, galben, imediat și roșu. Gata. La aproximativ 0,41 de volți vâr la vârf, 410 mV vâr la vârf. Să modificăm și pe al doilea canal, canalul din partea dreaptă. Primul LED, al doilea, al treilea, LED-ul galben, imediat și cel roșu. Gata. O să scad expunerea pentru că e prea luminos. Da, asta e. Vedeți și voi așa. În realitate, da, e puțin mai luminos. Se pot schimba, acele rezistoare cu unele de valoare mai mare. Eu am pus valoarea cea mai mică din data și, dar oricum se poate mări în funcție de câtă luminositate dorești. Cu cât mărești acele rezistoare, cu atât luminositatea este mai scăzută. Să oprim canalul din partea dreaptă. Ne mutăm pe canalul stâng. Scădem amplitudinea până se stinge LED-ul roșu. Gata. Iar acum aș vrea să modificăm frecvența. Hai să o scădem. O 100 de Hz. Se pare că la sub 100 de Hz se aprinde LED-ul roșu. Da.
20 Hz și având acel filtru RC pe intrare, începe să atenueze, ceea ce e și normal. Da, e absolut în regulă. Să creștem și la peste 1 kHz. Ne apropiem de 20 de kHz și e tot în regulă, foarte liniar. La 27 kHz pare să amplifice, dar de ce? Da. Oricum este liniar până în 20 kHz. Și o să vreau să testăm și celelalte integrate. Și e bine că am pus socketurile acestea. Le punem pe astea de aici. Avem grijă la orientare. Pornim alimentarea. Și deocamdată o să testez doar amplitudinea, sensibilitatea pe intrare, pe canalul din stânga. E în regulă. Iar acum și pe canalul din dreapta. Este în regulă. Oprim alimentarea. Să scoatem integratele. Să le testăm și pe următoarele două. Testăm pe canalul din stânga. Da, e în regulă. Canalul din dreapta. Perfect. Mai avem 3 integrate. Am lăsat generatoarele de semnal pornite. Hai să scădem pe fiecare în parte. Canalul din dreapta. Și cel din stânga. Oprim alimentarea. Și mai avem un singur integrat. Acesta. Pornim alimentarea. Bizar. Face... A fost din vina mea, scuze. Am crezut că e defect, dar nu e. Se mai întâmplă. Scadem semnalul pe intrare. Toate integratele sunt funcționale. Cam mai să termin acest clip privind realizarea unui cablaj pentru a testa câteva integrate KA2284, fiind vorba de un integrat specializat pentru a ne indica nivelul de semnal audio, în cazul acesta cu 5 LED-uri pe integrat. Eu am mai făcut un video tot cu un asemenea cablaj, numai că pentru testarea unui alt VMetru cu LM3915. Dacă nu l-ați văzut, aveți link în descriere. În cazul respectiv am întâmpinat și un defect destul de bizar, care este acela, vedeți în episodul respectiv. Cam mai să termin episodul de azi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!